ziua lumea și bine v-am găsit la primul meu episod de Minecraft pentru YouTube. Eu mă numesc Andy și o să vă arăt cum să faceți o casă. Toată lumea știe cum să facă o casă, dar o să fac o casă în acest episod. Foc, duce. Am rezolvat. Am făcut altă casă și acum o să mă depărtez puțin de ea, de stați casă. Las o urmă ca să știu până m-am dus. Așa fac eu de obicei, ca să nu mă pierd de vechea casă sau ceva. Nu știu, să văd ce o să fac. Ia să văd care arată mai fain. Arată fain unul lângă altul, mi se pare. Da, o să fac una. Și o să încerc. Videoclipul o să dureze mai puțin de 15 minute. Aici am greșit, aici. Doamne, băi, Orange TV curată aplicația. Arată cum arată. Mie îmi place. Dar în acest episod cred că o să fac numai casa, nu o să mai fac și altceva. Numai că e destul de greu, că trebuie să pun una de un model. Lol, cum arată, deci. Arată așa de ciudat, serios. Și mă enervează. Uite cum greșesc. Ai, Doamne. Dacă greșesc așa, videoclipul nu o să dureze 12-13 minute, o să dureze 20-30. Uite, deci, Uite, acum am iesul. Doamne, deci, uite, iar altă greșeală. Ia să văd. Acum n-am mai greșit de ceva vreme, deci e bun.
Deci chiar așa de... What the fuck? Ce șmecher vede casa. Serios? Mie îmi place. E pe negru și pe portocaliu sau ce. LOL! Uite ce șmecher arată. Zici că e o sală din aia de cinema. Și aici aș putea să fac așa. Ca să arate mai șmecher peste ușă. Și aici să schimb cu un portocaliu. Nu, dar parcă strict. Da, tot mai bine o las așa cum era înainte. Ies în evidență negru acela. De fapt e gri, nu m-am gândit. Fai, la acoperiș și șmecher de tot. Gata, m-am obișnuit deja. Da, cam gata. O, să spun geamurile din porți. Geamurile cred că le pun numai de formă. Adică ce să fac eu cu toate astea? Dar oricum trebuie să pun torți. Că torțile luminează cel mai tare. Păcat. Da, deja filmez de 10 minute și casa e gata, deci episodul nu a durat așa de mult. Deci, aceasta este casa mea. Asta să mai fac ceva, să-mi pun niște stâlpi. Stâlpi deja am asta. Lucrul ăsta pun.
deci cam doar atât. O să fac, cred că ăsta e ultimul stâlp. Da, ăsta e ultimul stâlp pe care îl fac și dacă v-a plăcut videoclipul, nu uitați să dați un like, un subscribe. Bun, o zi bună!